Salutare! Bine v-am regăsit la un nou vlog în care vom face muzică. Bine, așa ca la început. Am mai făcut eu niște muzică, dar să începem. Dacă vă va plăcea acest video, nu uitați să dați un like și să vă abonați. Și să lăsați în descriere dacă vă place muzica aceasta pe care am făcut eu. Uitați să lăsați în comentarii ce sport preferați și ce muzică. Și cam acesta a fost videoul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și să vă abonați. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!